Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Suntem în cartea Esterei. Vrem să înțelegem împărația lui Dumnezeu. Vrem să înțelegem, de fapt, universul în care trăim. Vrem să înțelegem cum lucrează Dumnezeu. Și avem nevoie să ne punem, ca să zic așa, mintea la contribuție, adică în mod voit, în mod hotărât să ne propunem să înțelegem cu ajutorul lui Dumnezeu, bineînțeles, împărația lui și dreptatea împărației. Suntem în cartea Esterei și am ajuns la acest punct unde împăratul trebuie să ia o decizie, pentru că Vasti, împărăteasă, nu a vrut să asculte de porunca lui și el trebuie să ia o decizie, deși este împărat. Cuvântul lui are putere de lege în împărația lui. Nu se hotărăște singur. Nu hotărăște brusc, ok, facem asta, nu. Dar Biblia zice, vorbește cu 7 domnitori care erau aproape de el și Biblia ne spune în cartea Esterei, așa se tratau, erau dus lucrurile în împărație, în sensul că împăratul discuta cu cei aducea anumite situații în prezența celor care cunoșteau dreptul și legile și împreună, într-un fel de sfat, se hotărea ce trebuia făcut. Și am vorbit de faptul că, deși Dumnezeu este atotputernic, omniscient, omniprezent, a hotărât să aibă un sfat. A hotărât uneori să pună întrebări la acea categorie specială. Le numesc categorie specială pentru că, bineînțeles, nu toată lumea are acces la sfatul lui Dumnezeu. Dar sunt unii care au acces și Dumnezeu poate să aducă o întrebare, poate să aducă o problemă și se dezbate. Am citit asta acum săptămâna trecută. Când Mica are această viziune și Dumnezeu pune întrebare. Și Biblia spune clar și unul a zis așa și celălalt a zis așa și unul a zis așa și nu zice ok, facem așa. Nu mai duc să citesc pentru că vreau să înaintez, dar fac o mică recapitulare ca să înaintăm. Asta nu înseamnă că Dumnezeu nu este atotputernic. Asta nu înseamnă că Dumnezeu nu este suveran. Dumnezeu este suveran, Dumnezeu este atotputernic, dar în suveranitatea lui a ales că unele decizii le discută cu sfatul lui. Și am ajuns să citesc, să arăt că poate când vorbim de sfatul lui Dumnezeu, ne gândim că există doar poate o anumită categorie de ființe sau de îngeri care au acces. Dar dacă citim atent Biblia, ne dăm seama că uneori Dumnezeu ține un sfat chiar cu oameni care nu au murit încă. De ce precizez care nu au murit încă? Că pentru că unii o să zic, da, sigur, când cei care au murit au fost sfinți, ajung în cer, intră și ei în sfatul lui Dumnezeu. Nu. Oameni care sunt încă viu pe pământ și Dumnezeu coboară și ține sfat cu ei. V-am dat un exemplu cu Avram. Și vreau să mă întorc la acest exemplu. Pentru că, Biblia zice, poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Și chiar este o soră care mi-a scris. Dar ce mi-a scris este ceea ce întâlnesc foarte des. O gândire de genul, pe oricum Dumnezeu știe deja problemele mele. Oricum Dumnezeu știe deja situația. Ce să-i zic mai mult? Oricum Dumnezeu e suveran.
Ce pot eu să fac să se schimbe ceva? Ascultă. Dumnezeu este neschimbat. Nimic din ceea ce facem noi poate să-L schimbe pe Dumnezeu. E neschimbat. Nu există nicio umbră de variație în El. Dar ascultă bine. Deși Dumnezeu este neschimbat și nu-L putem schimba, Dumnezeu poate schimba anumite hotărâri din cauza anumite lucruri care le facem. Asta e foarte important de să înțelegem asta. Dumnezeu este neschimbat. Nu-L putem schimba pe Dumnezeu. Da? Rugăciunile noastre nu-L vor schimba pe Dumnezeu, dar rugăciunile noastre poate să facă că Dumnezeu să schimbe o anumită hotărâre. Și vedem asta tot timpul în Scriptură. Și totuși continuăm astăzi cu acest gând. Oricum, Dumnezeu face ce vrei. Că te rogi, că nu te rogi, tot aia e. Nu e adevărat. De fapt, de ce m-am oprit la acest verset cu sfatul lui Dumnezeu? De ce m-am oprit la acest verset? Pentru că dacă înțelegem acest principiu, putem înțelege mai bine și mai profund rugăciunea. Care pentru cei care sunteți pe proteine deja de ceva timp, m-ați auzit că am zis cum să zic, o frază care am auzit de la un învățător al Bibliei și mi-a rămas întipărit în minte pentru că am zis așa este, până exact asta vroiam cum să spun, să fie cristalizat într-o frază care îți dă o altă perspectivă despre rugăciune. Și omul respectiv spune: rugăciunea nu este o activitate religioasă, este o activitate juridică. Unele probleme n-ai avut rezultate în rugăciune pentru că ai tratat rugăciune ca o activitate religioasă. Nu ai tratat ca o activitate juridică. O să mă întorc acum în Geneza 19, care am citit ieri. De fapt, e Geneza 18. Și o să vedem că Avram, când se apropie de Dumnezeu aici, când de fapt Domnul îi deschide ușa, ca Avram să intre în sfatul lui Dumnezeu, adică să participe la o discuție, la o dezbatere în privința unei hotărâri de judecată care trebuie luată, când Avram intră în acel sfat, nu tratează rugăciune ca o activitate religioasă. Când citim cuvintele lui Avram, el vorbește ca un avocat. Tratează această problemă ca o problemă juridică. De aceea, cei care erau în proximitatea regelui trebuia să cunoască dreptul și legea. Că regele nu le chema ca să zică cântă la flaut și poate o să fie inspirat ca să știu ce o să fac. Nu. Voia să audă argumentele ei, argumentele lor bazate pe legea și dreptul. Și apoi să zică da, așa e, ai dreptate aici. Pentru că până la urmă, dacă te gândești că Biblia zice noi avem o intrare liberă în fața tronului. Tu crezi pentru ce avem acest acces liber? Din păcate avem acest acces liber. În loc să-l folosim cum trebuie, prezentăm uneori, sau poate de multe ori, ceea ce nu trebuie pentru că nu înțelegem contextul în care ne aflăm. Când te apropii de tronul lui Dumnezeu, trebuie să știi ce a zis Dumnezeu. Trebuie să știi legea și dreptul. Și aici nu mă refer la codul penal din țara unde locuiești, mă refer la Scriptură. Uite ce zice Avram. Geneza 18, versetul
23. După ce mai sus am citit, dacă vrei poți să mergi să mai citești mai sus, e Dumnezeu singur care hotărăște să spună lui Avram ce are de făcut. Și chiar mâine o să mă întorc să vedem un pic limbajul care l-are Dumnezeu acolo. E destul de interesant, dar despre asta mâine. Astăzi hai să văd ce zice Avram aici. Avram s-a apropiat și a zis: vei nimici tu oare și pe cel bun împreună cu cel rău? Asta este o rugăciune, dar care atinge aspectul juridic al rugăciunii. Există mai multe feluri de rugăciune, dar există probleme unde trebuie să intri în aspectul juridic al rugăciunii. Altfel, nu o să aveți rezultat. Pentru că în lumea invizibilă ai un părâș sau ai niște părâși. Pentru să nu crezi că părătorul este doar diavolul. Sunt tot fel de părâși. Părâși, nu știu, pui tu părâși la plural pentru mine. Sunt tot felul care ne atacă pe baza unor legi. Asta e terenul. Și când ne atacă pe terenul respectiv, noi nu putem doar să cântăm. Sunt momente unde rugăciunea ta trebuie să capete un aspect juridic. În cazul ăsta, de exemplu, Avram putea să spună: oh, Doamne, nu distruge, sunt oamenii acolo. De ce să-i distrugi? Doamne, Tu ești bun, nu-i distruge, ceva de genul ăsta, da? Dar asta nu este abordarea lui. Asta ar fi fost o rugăciune religioasă. Dar asta nu e abordarea lui Avram. Abordarea lui Avram este: vei nimici tu oare și pe cel bun împreună cu cel rău. Și continuă. Poate că în mijlocul cetății sunt 50 de oameni buni. Îi vei nimici tu oare și pe ei și nu vei ierta locul acela din pricina celor 50 de oameni buni care sunt în mijlocul ei? Să omor pe cel bun împreună cu cel rău, așa că cel bun să aibă același soartă că cel rău. Departe de tine așa ceva, departe de tine. Cel ce judecă tot pământul nu va face oare dreptate? Oh. Acum Avram vorba cu judecătorul tot pământul. E moment când te apropii de Dumnezeu ca tatăl tău. E moment trebuie să realizezi că dar este și judecătorul. Pentru că acum, cu câteva minute sau poate cu o oră înainte sau ceva timp înainte, Avram sta la masă cu Dumnezeu. Acolo e relație de prietenul lui Dumnezeu, sta la masă cu Dumnezeu. Dar aici, când ajung într-un alt loc, Avram înțelege, nu, aici nu mai este vorba, aici e vorba, nu mai stau înaintea prietenului meu, dar aici stau în fața judecătorul tot pământul. Și Avram se sprijină pe legea și zice nu. Și e foarte, cum să spun, e foarte convins, zice, îi spune lui Dumnezeu: departe de tine, ce zice? Departe de tine așa ceva, departe de tine, cel ce judecă tot pământul nu va face oare dreptate. Cu alte cuvinte, Avram îi spune: tu ești drept. Și din cauza 50 de drept care sunt acolo, nu ar fi drept să-i pedepsești și pe ei ca ceilalți. Atunci iartă-i. Aspectul juridic al rugăciunii.
Și Dumnezeu îi spune, și Domnul a zis, dacă voi găsi în Sodoma 50 de oameni buni în mijlocul cetății, voi ierta tot locul acela din pricina lor. Și îți dai seama dacă erau 50 sau îți dai seama dacă erau 10, că până la urmă au ajuns până la 10. Din cauza mijlocirea lui Avram, din cauza rugăciunea lui, din cauza participarea la sfatul lui Dumnezeu. Dumnezeu a fi zis, Avram, te-ai sprijinit pe dreptul și legea. Ce ai spus este adevărat. Sunt 10, orașul trebuia să fie distrus. Din cauza celor 10, orașul este iertat. Dar nici 10 n-au fost. Nici 10 n-au fost. Aș vrea și o să vedem mai departe, pentru că asta este o mare problemă în generația noastră. De aceea există un dezinteres total legat de rugăciune. În general, normal că sunt excepții, dar peste tot unde am mers, întâlnirea de rugăciune e cea mai pustie. Invite la jocuri, invite la ieșire la iarbă, invite la gratar, invite la tot fel de activități. La concert o să vină oameni. O să vină copilul Dumnezeu. Invite la rugăciune e altceva. Dar de ce? Pentru că cineva a avut grijă să nu înțelegem cu adevărat ce ne-a dat Dumnezeu prin faptul că ne dă acces la prezența Lui. Când Dumnezeu, și o să mă opresc, o să continuăm mâine, când Dumnezeu îi spune lui Avram ce are de făcut și Avram e în prezența lui Dumnezeu, nu Dumnezeu îi spune lui Avram, ce zici? Nu. Când Avram aude din gura lui Dumnezeu ce vrea să facă, automat, Avram înțelege rolul lui și începe. Pentru că avea acces. Pentru că stătea cu Dumnezeu. Era în prezența lui Dumnezeu. Și știa că aici pot să mijlocesc. Aici pot să mă rog. Aici pot să vorbesc. Și ce voi spune? Deși Dumnezeu ne-a schimbat, hotărârile lui se pot schimba. Poate să ia decizie, am iertat, nu mai aduc judecata aici, și vedem asta de fapt în Scriptură. Vedem asta și în Vechiul Testament. Cu atât mai mult în nou. O să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze. Să nu crezi că tu nu ai niciun incident, niciun impact în viața ta, în viața familiei tale și în viața orașul tău sau biserica unde ești, să nu crezi că nu ai niciun impact. Poți să ai. Dacă putem să avem, dacă înțelegem că Dumnezeu ne-a dat acces în prezența Lui, pentru că cuvintele noastre contează. Que Dieu te bénisse.